Cetățenii vaccinați cu prima doză de vaccin anti-COVID-19 sunt așteptați la rapel, pentru că, în caz contrar, dozele de vaccin riscă să se piardă, iar lipsa dozei 2 nu vă protejează de noul coronavirus. Avertismentul vine din partea autorităților care îndeamnă cetățenii care nu au fost la rapel să se grăbească să-și administreze ambele doze de vaccin. Autoritățile anunță că acoperirea vaccinală în țara noastră este de 11%. Dintre aceștia, doar 5% s-au vaccinat complet cu ambele doze de ser. Totuși, sunt și cetățeni care, deși le-a venit ziua de rapel, nu s-au prezentat la imunizare la data indicată. De exemplu, la maratonul repetat organizat în weekend la Universitatea de Medicină și Farmacie, 145 de persoane nu s-au prezentat ca să-și administreze a doua doză de vaccin. Specialiștii responsabili de imunizare spun că termenul dintre dozele administrate poate fi prelungit. Așa că cetățenii sunt îndemnați să se programeze cât mai curând la unul din centrele de imunizare din țară. Procesul de vaccinare continuă, deci noi am spus, nu le-am pus o limită în care persoanele ar fi excluse cumva din procesul de vaccinare. În orice caz, oricare persoană care a întârziat la vaccinare să o facă cât mai rapid, să se prezinte la centrul de vaccinare și să se vaccineze. În cazul în care, chiar dacă termenul este unul destul de mare, se telefonează medicul de familie și, desigur, să se programeze din nou pentru vaccinare, fără a deci efectua doza întâi care a fost deja efectuată. În caz contrar, dozele riscă să se piardă, iar persoanele ar putea să fie vaccinate a doua oară cu un alt tip de vaccin. Nu trebuie să-și administreze prima doză, doar să se informeze, poate în timpul ăsta vor fi și alte informații despre schimbarea dozelor de vaccin. Sunt deja studii care analizează dacă pot primi a doua doză de alt tip de vaccin. Persoanele sunt îndemnate să nu amâne ziua rapelului și să se vaccineze imediat cum au posibilitatea. Doar vaccinarea completă va asigura titrul necesar de anticorpi pentru a ne proteja de virusul SARS-CoV-2. De asemenea, certificatele de vaccinare sunt valabile și pentru călătorii, doar dacă sunt administrate ambele doze de ser. Pentru a face rapelul, cetățenii se pot programa la medicul de familie sau pot să meargă la oricare din centrele de imunizare deschise în țară. Este și posibilitatea de programare online pe platforma națională vaccinare.gov.md. Totodată, reprezentanții Ministerului Sănătății îndeamnă toată populația să participe la vaccinare pentru a evita o nouă creștere a numărului de cazuri de infectare. Este de menționat că în ultima săptămână avem vaccinate, au fost administrate 60.000 de doze de vaccin. Din păcate, evidențiem o mică scădere în procesul de imunizare, de ce încă o dată menționăm vis-a-vis de necesitatea vaccinării în condițiile creșterii numărului de cazuri care este înregistrat și în Marea Britanie. Respectiv, pericolul de infectare încă persistă, necătând la faptul că înregistrăm o scădere a numărului de cazuri. Menționăm că în țara noastră aproximativ 539.000 de persoane s-au vaccinat. Dintre acestea, 152.910 s-au imunizat complet cu ambele doze de ser. Astfel, acoperirea vaccinală națională este de peste 11%. Amintim că în Republica Moldova sunt peste 500 de centre de vaccinare. Cota de vaccinare atinsă până acum în țara noastră corespunde cu cea înregistrată la nivel mondial și este chiar mult mai ridicată față de alte țări din regiune. Până acum în țara noastră au ajuns peste 1.032.720 de doze de vaccin.